Salutare toată lumea, sunt Dragoș Gaming și azi o să facem un mic maraton pentru cei care se uită. Să puneți comentarii dacă vreți să aveți fraps gratuit și foarte bun sau dedicam care e o oră sau ce vreți voi. Și tot ce trebuie să știți e să scrieți. Vreți să scrieți votați mi. Asta trebuie să scrieți ca să văd cine va avea. Deci, sper că v-a plăcut maratonul. Ne vedem data viitoare cu alte maratoane dacă vrem. Pa, pa. Eu am fost Dragoș Gaming și cam atât a fost.